Bună ziua, dragi apicultori! În filmarea de astăzi vreau să vă prezint un recensământ al anului apicol 2025. Să vă prezint cu ce fel de colonii de albini am iernat în acest an. Să vă prezint cum se comportă albinele în stupină. Aici am o matcă bătrână pe 2 rame. Așa le-am iernat, așa au și ieșit. Și aceste colonii care merg foarte bine, care au iernat pe 2 rame, au fost formate în iulie, tot pe 2 rame. Deci observ care colonii de albini merg foarte bine. Acele colonii, pe câte sunt formate în iulie, pe câte rame sunt formate roiurile, pe atâtea rame sunt în această perioadă. Ia uitați cum vin, sunt obosite, vin acasă, probabil că vine o ploaie, foarte tare se adună acasă și se depun pe stupi cu greutăți, cu boabe de polen foarte mare. Această familie nu prea umblă, deși sunt destui în stupi. Probabil peste câteva minute va veni o ploaie, după cum apare înăuntru. Vreau să vă prezint pe câte familii și pe câte rame am iernat în acest an. Aici am pe o singură rame, am 8 familii care au fost iernate, dintre 8, 5 familii pe o singură ramă și celelalte au fost iernate pe 2 și le-am strâns pe o singură ramă. Pe 2 rame am 21 de familii, dintre care 4 le-am lăsat intenționat, le-am lăsat pe 2 rame, trebuiau strânși pe o singură rame, am făcut un test cu ele să văd diferența. Pe 3 rame am 4 familii și pe 4 rame am doar o singură familie. Acesta va fi recensământul apicol pentru mine în acest an 2025. Ia uitați prima colonie pe 2025 pe 3 rame. Următoarea colonie pe 2 rame. Următoarea colonie pe 2 rame. 2 rame. Acesta este 2 rame. Am scris acolo că sunt 2 rame slabe. Nici celelalte care sunt pe 2 rame nu sunt chiar așa, nu acoperă toată suprafața ramei, deci doar partea din fața ramei. Acesta este pe o singură ramă. Acesta așa a fost. Deci acesta a fost iernată pe 2 rame și le-am strâns pe 1. Această colonie pe 2 rame slabe, pe 2 rame slabe, pe o singură ramă. Această colonie pe 4 rame, această colonie pe 2 rame slabe. Deci, ce vreau să vă mai prezint, după această
colonie, ce am vopsit-o mai intens ca să pot observa mai ușor. Am iernat 1, 2, aceasta pe 4 rame lipsă, pe o singură ramă, 3 și 4. Deci aceste 4 colonii le-am lăsat intenționat pe 2 rame, trebuia să las pe o singură ramă, dar l-am lăsat pentru probă. Această 2 rame slabe, 2 rame slabe, 2 rame slabe, aceasta este pe 3 rame, 2 rame, o singură ramă, aceasta a fost restrâns de pe 2 rame, 3 rame, 3 rame. Aceasta a fost pe 2 rame, 2 rame, o singură ramă, aceasta am filmat-o aproape tot anul pe o singură ramă, cum a fost iernat. Eu voi filma în continuare. Am pe stupi vechi pe 2 rame, 2 rame, aceștia sunt stupi dubli. Aici a fost doar pe un singur compartiment iernat, pe 2 rame, o singură familie. Acesta este pe o singură ramă, acesta este pe 2 rame, acesta este pe 2 rame, acesta pe 2 rame. Mergem mai departe. Aceștia sunt stupi goi. Acesta este pe o ramă, pe 2 rame, pe o singură ramă și aceasta a mai fost filmat în primăvară cum am iernat-o pe o singură ramă. Anul acesta toate măcile mi-au iernat, doar o singură matcă am omorât, fiindcă am avut una bătrână și am schimbat-o dintr-o colonie mai slabă, am unificat într-o colonie mai puternică, fiindcă nu mi-a plăcut de matcă. Această familie a fost formată. O să vă arăt imediat în spate. Deci această familie studiez foarte mult, fiindcă aceasta a fost format pe 3 rame, a rămas tot pe 3 rame. Ia uitați cum iese puietul. Deci albina care urcă în sus este puiet, care prima zi care ieșe astăzi la zbor, prima dată când ies la zbor. Albinele bătrâne, acelea nu se mai urcă pe fața stupului, ies direct și o iau la zbor. Am aici niște colonii foarte harnice pe 2 rame, care adună foarte mult polen. Acesta este pe 3 rame. Acesta a fost iernat pe 4 rame, a rămas pe 3 rame parcă. Să revin la această colonie. Această colonie a fost tratată, acolo se vede data pe 12/09/2024 a fost tratat ultima dată cu un varachet. Deci toate în această perioadă au fost, deci așa trec eu data pe stupi când tratez cu varachet. Doar această colonie niciodată nu avea varoa. Această colonie față de celelalte, din coloniile celelalte, cădea varoa la greu. Foarte multă varoa. Deci nu le puteam număra, peste 200, peste 300 la 2-3 rame. Doar la această colonie
niciodată n-am numărat parcă nicio varoa. Deci nu țin minte, dar eu așa țin minte că nu au fost. Poate au fi fost 2-3 varoa care au căzut de la el, dar nu țin minte să fi căzut varoa de la el. Vreau să vă prezint când am format această colonie. Am trecut în spatele stupului. Deci aceste colonii au fost formate în iulie 07 2024 pe 3 rame au fost formate. Aceasta a fost formată pe 4 rame. Aceasta, care nu avea varoa, a fost formată pe 3 rame. Am numerotat ramele, fiindcă nu mai vreau să iernez cu ramele vechi. Deci eu numerotez ramele, ia uitați, care sunt iernate, încerc să nu le mai bag iarna viitoare. Vreau să vă mai prezint când este puiet foarte mult căpăcit, nu prea vedem apă la adăpătoare. Aceasta arată nivelul ouălelor depuse de către matcă în această perioadă. Când ouă matcă în exces o suprafață mare de rame, atunci vedem plin de albine la apă. Eu le dau apă cu un pic de sare. Aici se vede cum picură, deci picură aproape 2-3 zile un bidonaș de 10 litri parcă. Deci acest bidonaș picură cel puțin 2-3 zile după ce este umplut, cu un pic de sare și foarte puțin albastru de metil. Cum vă arăt și în fața stupilor cum zboară albinele. Ia uitați această colonie, tot pe 2 rame foarte hărnicuțe, adună polen, obițe foarte mari. Ori explozează puietul sau are zbor puietul, da, un zbor foarte puternic. Până acum nu zboreau, fiindcă a fost o ploaie, vremea este destul de rece. Uitați coloniile. Această colonie am filmat-o mai înainte. Acum parcă s-a umplut de albini. În toate coloniile deci parcă am 2 mătci bătrâne. Aceasta este prima matcă bătrână, are cel puțin, și această colonie are o matcă bătrână cel puțin, este în al 3-lea sau al 4-lea an. Am lăsat-o pentru înmulțire. Aceștia sunt colonii care v-am filmat în spatele lăzilor, pe 1 și 2 rame, așa lucră ele în această perioadă. În fața stupilor nu văd să fie foarte multe albini.
scăzute față de alți ani. În alți ani era plin. Dar unde nu este iarbă, nu se vede albini moarte în fața stupilor. Deci asta este un semn bun. Nu am mortalități foarte mari. Încă albina bătrână trăiește aproape 90%. Nu le-am dat imunități, le-am dat doar miere, o tură de ceai, cum știu eu rețeta, cum fac, am făcut și în alți ani. Am dat turtă din zahăr, pudră, după rețetele mele, și mierea tot cu ceaiuri de toamnă, după rețeta care eu aplic în fiecare an. Deci eu așa iernez albinele cu ceaiuri, toamna, primăvara, turtă cu ceaiuri și câteva aditivi care mai vin băgate în acea turtă din zahăr pudră, și ele, cum cresc coloniile, așa o consumă. Deci până nu o consumă, o las peste ele în pungi. În rest le dau miere care au adunat toamna, le-am dat prin centrifugă și acum le dau în pungi primăvară. Așa dezvolt eu în primăvară. Și în rest cu ceaiuri am foarte multă grijă, fiindcă cu ceaiuri în primăvară este foarte periculos. Dacă nu ai grijă, nu știi ce să dai și cum să dai foarte ușor în puiet păros. Deci foarte mare grijă cu ceaiurile. Ceaiurile eu dau la schimbul de albine, când se schimbă, când ieșe prima tură când eclozează prima tură de albine, atunci dau ceaiuri pentru a oa matca și a putea hrăni larvele cu acel ceai. Deci acel ceai în acea zi, în 2-3 zile, 4 zile va fi consumată și nu va rămâne în stup și depozitat în rame. Foarte periculos cu ceaiurile care vor fi depozitate în rame, fiindcă acea formează puietul văros și ramele vechi. Foarte multă grijă cu ramele vechi. Deci aici se vede pe fața stupilor albinele tinere, ies la zbor, își continuă activitatea. Albinele sunt foarte vigilente, nu prezintă semne de boală față de anul trecut. Anul trecut albinele se plimbau prin iarbă în această perioadă și toamnă. Acum nu se mai plimbă, fiindcă am dat de o rețetă foarte bună de stimulare, de imunizare, și ia uitați-vă la albini. Pe 2 rame trebuia să rămână fără albine, fiindcă considerând dacă îți moare toată iarna 2 rame de albine, nu mai ai albine. Ia uitați, aici e dovada clară, care le-am iernat, trăiesc și acum și au o viață foarte lungă, fără chimicale. Vă recomand să preveniți, să nu băgați chimicale în siropuri, să nu dați minuni de laborator care sunt făcute în laborator. Această colonie, deci eu țin coloniile, nu le strâng cum își aștear, cum trăiesc, așa trăiesc. Deci cum să vă explic, nu bag rame, nu scot rame la ele. Dacă supraviețuiesc, trăiesc. Dacă mor, vor fi înlocuite cu alte colonii noi, cu roiuri noi, și se va golea acel stup. Vreau să vă mai arăt această colonie. Anul trecut
acest roi după iulie, pe perioada de secetă, nu murea de foame. Această colonie a fost formată doar pe o singură ramă în iulie și celelalte care nu aveau hrană trebuia ajutat cu sirop. Aceștia aveau rame full cu miere. Parcă fura de undeva, nu știu de unde avea miere, dar își procura și pe secetă când celelalte nu aveau miere. Nu sunt albine hoțe, sunt aceleași soi de albini. E un soi carnica, această care v-am prezentat pe o singură ramă, așa umblă pe ordiniș. Aceasta este un soi carpatica. Se vede diferența. Aceștia vor fi și agresivi cu trecerea timpului. Nu-mi pare rău nici dacă nu supraviețuiesc. Eu umblu prin stupină, fără mască, fără haine de protecție, nu am treabă să mă înțepe vreuna dintre ele. Probabil vor ieși mai încolo colonii noi, albine tinere care vor înțepa. Am ajuns la această decizie să fac roi așa pe mai multe rame, fiindcă erau foarte atacați de varoa coloniile mari care le aveam anul trecut. Nu numai că erau foarte atacați de varoa, infestați de varoa, mai și înțepau, nu puteam lucra printre coloniile trebuia să mă îmbrăc cu combinezon, cu mănuși, să pot stoace, să pot trata, să pot umbla la ele. Acum pot să umblu cu mâini goale, fără mască, nu au treabă cu mine albinele. Deci, atât am vrut să vă filmez în această filmare. Vă doresc o vizionare plăcută, toate cele bune.